cuvinte, ierarhe Dionisie, cel ce te-a arătat cartea înțelepciunii cuvântului, luminată cu razele smereniei Duhului, pentru care ochiul cel atoate văzător al Tatălui a văzut toată dorirea de desăvârșire, pe noi, cei întunecați la minte, ne arată cărți vestitoare ale milostivirii preasfintei trăim, pe care roagă să ardă în focul iubirii sale dumnezeiești, cartea întru care sunt însemnate păcatele noastre. În toată vremea vieții ai odihnit pe săraci și privirea inimii nu ți-ai întors dinspre cei necăjiți și întristați, pe toți chemând la viața cea mai bună. Nu ne lipsi nici pe noi de ajutorul tău părintesc, ci cârmuiește corabia minții noastre ca să ajungă la limanul înțelepciunii. Strică toate uneltirile vrăjmașilor noștri nevăzuți și întinde mână de ajutor celor ce se primejduiesc pe mare, aducându-i în pământul cel bun al credinței cuvântului. Din paharul rugăciunilor tale adapă pe cei însetați de mântuire și porțile minții noastre le închide dinspre năvala gândurilor răutății, mai ales în vremea rugăciunii, spre a ne bucura în cămarea cea înțelegătoare de nuntă, de lumina prea dulce lui Mire Hristos, cel ce cheamă pe toți din adâncul patimilor la limanul desăvârșirii. Ca unul ce ai strălucit cu simplitatea, întrecând pe prunci în nevinovăție, pe noi, cei ce suntem ca niște morminte văruite, pline de toată necurăția vicleșugurilor, ne înviază, sufletește, întinzându-ne ca o mână înțelegătoare spre sfințită rugăciunea ta. Sădește în inimile noastre frica de Dumnezeu și binecuvintează via înțelegătoare a inimii noastre ca să aducă din gânduri dumnezeiești roade de fapte bune. Îngrădește-ne în toată vremea cu sabia rugăciunilor tale și tulburarea ispitelor o alungă de la noi, ca într-o pace să lucrăm poruncile dumnezeiești. Întărește-ne ca, luând învățătură din pilda viețuirii tale mai presus de minte, să păzim porunca ascultării de povățuitorii noștri duhovnicești și să aflăm plata mântuirii. Roagă-te ca Mântuitorul Hristos să lumineze pe mai marii noștri, ca bine să lucreze în via cuvântului și să aducă în hambarele de sus rod însutit. Sfinte ierarhe Dionisie, cu una laudei neîncetate a Zachintosului și bucuria credincioșilor celor ce află scăpare la sfintele tale moaște, caută cu milostivire spre noi, cei pururea tulburați de norii cei negri ai ispitelor. Strălucește-ne lumina pocăinței mai înainte de sfârșitul nostru și cu starea ta de față la tronul treimii, oprește viforul bolilor și a toată neputința, ca într-o adierile Duhului să aducem laudă celui ce ne revarsă prin tine, mare milă. Amin.